Îți dorești un aparat dentar, dar încă nu ai luat decizia? Ce te oprește? Înțelegem că decizia de a alege un aparat dentar poate fi dificilă. La DentalMed Luxury îți oferim consultație personalizată, evaluăm nevoile tale specifice și îți propunem cel mai potrivit plan de tratament. O echipă internațională de 50 de medici dentiști specializați. Suport continuu. Suntem alături de tine pe toată durata tratamentului și după finalizarea acestuia. Și opțiuni flexibile de plată. Nu lăsa îndoielile să te oprească. Fiecare zi de amânare îți întârzie zâmbetul pe care îl meriți. Ce ne recomandă? Suntem singura clinică dentară furnizor al Casei Regale a României. Încă din 2013. Avem o echipă internațională de peste 50 de medici specializați în intervenții stomatologice. Avem 20 de cabinete și 2 clinici din care poți alege. Oferim servicii medicale de excelență. Clinicile noastre au peste 3000 de recenzii de 5 stele de la pacienți fericiți. Programează-te acum și hai să discutăm despre cum îți putem transforma zâmbetul.